Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Deschide Lumea. Sunt Saviana Rusu. La Paris, liderii europeni au convocat de urgență un nou summit care va avea loc mâine, loviți fiind de discursul confruntațional al vicepreședintelui SUA. Cu toții sunt din ce în ce mai îngrijorați de abordarea lui Donald Trump privind un acord de pace în Ucraina. Și se tem că s-ar putea ajunge la un acord avantajos pentru SUA, dar cu implicații pe termen lung, nu doar pentru securitatea Ucrainei, ci și a Europei. Cum afectează toate acestea România? Ce decizii se iau în plan extern la noi și ce face Ilie Bolojan în acest moment? Vedeți în câteva clipe. În acest context, un fost premier al României avertizează că vor fi mari revolte sociale în Europa în perioada imediat următoare. Mesajul lui în câteva clipe. De altfel, și liderul AUR a anunțat noi proteste de amploare la noi în țară. Călin Georgescu vine în această seară, doamnelor și domnilor, de la ora 21, aici, în platoul Realitatea, va fi față în față cu Anca Alexandrescu și va face cel mai important anunț al său de până acum. Sorin Roșca Stănescu, jurnalistă Clubul de Presă, este astăzi alături de noi. Bună ziua! Alături de noi va fi și Dan Ionescu, realizator Legea Junglei. De asemenea, deputatul AUR Fabian Radu este astăzi alături de noi. Bună ziua! Să rămână, mulțumim pentru invitație. Adrian Cuculis, avocat, este de asemenea alături de noi. Bună ziua, bine v-am găsit, mulțumesc! Îl aștept și pe jurnalistul Mircea Stoian. Începem chiar acum. România, doamnelor și domnilor, începem cu o informație de ultimă oră. Vrea să participe la întâlnirea liderilor europeni de la Paris, despre care vă vorbeam. Potrivit unor surse, se fac demersuri pentru participarea țării noastre la acest summit, convocat de altfel de urgență de Emmanuel Macron, după declarațiile președintelui american. Mâine, președintele nostru interimar Ilie Bolojan are stabilit însă o întâlnire cu ambasadori din state precum Columbia sau Kuwait. În tot acest timp, ambasada României în America vorbește despre topul ciorbelor și al supelor, deși vicepreședintele SUA a comentat dur anularea alegerilor. Ne aduce mai multe informații jurnalistul Realitatea Plus, Alexandra Nistorescu. Bun găsit, Alexandra! Bun găsit! Într-adevăr, sursele noastre spun că se fac demersuri în acest moment, astfel încât România să fie prezentă la summitul ce va avea loc mâine la Paris, un summit de pace convocat de către președintele Emmanuel Macron. Iată că sursele noastre susțin că încă de ieri sunt discuții astfel încât Ilie Bolojan să fie prezent la această întâlnire a liderilor europeni. Nu este însă clar în aceste momente dacă la această întâlnire participă toți liderii sau va fi o întâlnire cu un grup restrâns la care, iată, România face eforturi să ajungă. Până acum știm că președintele interimar are mâine întâlniri cu ambasadori din mai multe state la Palatul Cotroceni, deci cel mai probabil, în cazul în care va merge la Paris, ar putea pleca după această întâlnire. Vorbim despre un summit extrem de important pentru că, iată, este convocat după declarațiile făcute de Donald Trump. Spunea acesta că vor exista negocieri pentru pacea în Ucraina, fără însă ca statele europene să participe la această întâlnire. Ne uităm însă și la ceea ce face ambasada României la Washington, pentru că, iată, nu a vorbit ambasadorul despre declarația vicepreședintelui american referitoare la anularea alegerilor, însă instituția a postat pe pagina de internet un top al ciorbelor în care ciorba rădăuțeană din țara noastră se plasează pe locul 2. Da, și avem și un mesaj surprinzător venit de la Kremlin. Pacea, nu războiul, este acum prioritatea Rusiei. Ei bine, purtătorul de cuvânt Dmitri Peskov a subliniat că discuțiile recente dintre președintele Vladimir Putin și omologul său american, Donald Trump, marchează, citez, începutul unui dialog axat pe soluționarea pașnică a conflictelor. Într-un interviu acordat televiziunii de stat, Dmitri Peskov a declarat că semnificația convorbirii telefonice între Putin și Trump constă în faptul că Rusia și SUA vor discuta acum despre pace, nu despre război. El a adăugat că sancțiunile impuse de Occident nu vor împiedica dialogul dintre cele două națiuni și subliniază că acestea, citesc din nou, pot fi ridicate la fel de repede cum au fost impuse. Bună ziua, Mircea Stoian, mulțumesc pentru prezență. Conform The Guardian, la acest summit convocat de urgență de Emmanuel Macron vor fi prezenți așa premierul Britaniei, liderul Poloniei, de asemenea președintele Italiei, liderii Germaniei, Mark Rutte, secretarul general al NATO. Nu știm deocamdată dacă România va trimite vreun diplomat sau va merge însuși Ilie Bolojan.
Și înțelegem că liderii vor discuta despre provocările prezentate de Trump pentru România. Care este importanța unor asemenea întâlniri în acest moment, mai ales că s-a vorbit despre anularea alegerilor la ultimul summit de către vicepreședintele SUA? Este foarte clar că asta este poziția pe care mai mari Europei o au față de România. România este exclusă de la orice fel de decizie legată de Ucraina. România este în postura slugii, aceea de a aștepta la ușă să primească ordinele. Dar de ce în condițiile în care România a acordat cele mai consistente ajutoare ucrainenilor? Evident. Deci România are cea mai mare graniță cu Ucraina. Nu știu dacă e mai mare decât cea pe care o are cu Polonia cu Ucraina. Dar în aceste condiții era normal ca România, gândiți-vă la zecile de mii de camioane care au cărat grâu ucrainean către portul Constanța, la faptul că practic portul Constanța a fost arestat de către ucrainieni pentru a-și promova exporturile. Gândiți-vă la refugiații care au stat pe banii românilor în România, la ajutorul pe care România l-a dat, cum să spun, din bugetul național. Deci noi de la Uniunea Europeană am primit foarte puțin. Da. Cu toate acestea, ni se vor impune niște condiții. Și nu m-ar mira ca în momentul în care va veni momentul păcii și în momentul în care se va pune problema reconstruirii Ucrainei, România să fie... De ce la noi în țară, după summitul de la München, Mircea N. Stoian, nu avem poziții foarte clare, foarte ferme, cu pașii următori pe care trebuie să-i facă România în contextul reconfigurării marilor puteri la nivel global, în contextul acestor sensibilități între SUA și Europa, în contextul avertismentului de la cel mai înalt nivel american despre alegerile din România? Pare că ai noștri sunt foarte liniștiți și că interesul lor este unul aici intern și anume alegerile din luna mai. Nu, evident că da. Deci România, instabilitatea politică existentă în momentul ăsta în România și faptul că mesajul ăsta este adevăratul mesaj pe care România l-a transmis în exterior. Faptul că este incapabilă să-și gestioneze problemele interne, faptul că democrația a fost strânsă de gât efectiv. Iar, cum să spun, sistarea procesului electoral prin anularea alegerilor este totuși cel care dă măsura. Adică ei ne tratează exact așa cum merităm până la urmă. Bolojan nu are ce să caute pentru că Bolojan nu este recunoscut pe plan internațional ca președinte al României. Este mesajul subliminal pe care cei mai mari conducători ai Europei îl dau și pe care îl dă până la urmă și administrația americană. Bun, și ni s-a alăturat discuții și jurnalistul Dan Ionescu. Bună ziua, mulțumesc pentru prezență și vreau să te întreb așa, Dane, l-am văzut că Ilie Bolojan l-a ales, nu acum în momente din astea foarte tensionate, la nivel european, la nivel global, aici în România, cu alegerile. Drept consilier pe Cristi Diaconescu, a candidat și el la ultimele alegeri. A fost cumva considerat de către unii analiști drept un candidat iepure ca să ia voturi de la Joană. S-a speculat că se va retrage în favoarea lui Nicolae Ciucă, dar nu s-a întâmplat. Care a fost până la urmă jocul acesta cu Cristi Diaconescu și cu ce le răsplătește acum Ilie Bolojan? Adică de ce un asemenea candidat de o asemenea învergură se mulțumește cu o asemenea poziție? Te rog, scurt. Bun, asta ca să înțelegem pașii următori ai României. Cristian Diaconescu este un foarte bun om pe politică externă, dar din punct de vedere uman al caracterului are un caracter foarte urât. Se dă tot timpul după cine e la putere și probabil că a acceptat această funcție pentru că ieșise din viziunea altora de a-l pune, de a-l așeza pe undeva. De asemenea, Bolojan văd că se folosește de cei care au fost în atenție publică, care ar putea să aducă un plus valoare instituției prezidențiale și a adunat și pe cei de la Repatriot și Rebele la el, pe oamenii de afaceri, cei care au fost împotriva lui Călin Georgescu.
Se adună, se strâng, fac strategii, au în minte să arunce pe piață tot felul de minciuni care să se rostogolească și care să fie greu după aia de demontat. De fapt, nu greu de demontat, că ele nu vor fi greu de demontat. Vor cere timp, va fi nevoie de timp în permanență să contracarezi niște minciuni pentru care, din păcate, nimeni nu răspunde. CNA-ul nu-i sancționează. Nimeni nu-i sancționează pentru minciunile pe care le aruncă pe piață. Ideea lor este să arunce cât mai multe minciuni pe piață, în așa fel încât să țină spațiul ocupat, ceea ce privește pe... Și în acest context, doamnelor și domnilor, la noi în țară se anunță noi proteste de amploare pentru reluarea turului 2 al alegerilor, despre care ne spune mai multe chiar acum jurnalistul Realitatea Plus, Anastasia Mițchevici. Când vor avea loc aceste proteste, Anastasia, și câți oameni se vor strânge din estimările organizatorilor? Bun găsit! Bine v-am găsit. Începe o nouă mobilizare printre români tot mai dezamăgiți de această decizie de anulare a alegerilor prezidențiale, decizie luată în data de 6 decembrie. Iată că în perioada următoare urmează proteste masive, mai ales după acest anunț al americanilor care au spus că decizia de anulare a alegerilor prezidențiale de la noi din țară s-a bazat pe suspiciuni subțiri. Românii sunt tot mai supărați de această situație, se încurajează pe rețelele de socializare pentru a ieși într-un număr cât mai mare în stradă. Astfel că ne așteptăm ca în perioada următoare mii de români, atât din țară cât și din diaspora, să iasă așadar pentru a cere reluarea turului 2. În paralel, vedem că sunt foarte multe controverse după ce Curtea Constituțională a decis că acea cerere de revizuire depusă de avocație lui Călin Georgescu, citez, nu întrunește condițiile pentru constituirea unui dosar jurisdicțional. Chiar și așa, însă, avocații au anunțat că acest răspuns din partea CCR nu are valoare oficială pentru că a fost semnat doar de un consilier juridic. Și haideți să vedeți și declarația pe care a făcut-o cunoscutul actor Florin Zanfirescu în exclusivitate la Realitatea Plus. A declarat că se simte rușinat că România trece printr-o perioadă disperată de 2 luni și că trebuie să vină cineva din afară, precum vicepreședintele american, să ne atragă atenția asupra unei probleme interne evidente, cea a reluării turului 2. E destul de rușinos. Mă simt eu, membru al unui popor destul de ostracizat, mă simt rușinat că de 2 luni de zile traversăm o situație disperată și disperantă. Deci să vină din afară cineva și să ne spună ca la oligofreni că s-a călcat Constituția, că a fost o nedreptate, că s-a greșit, că a fost trădare, că a fost lovitură de stat. Și noi, e așa să ne uităm, ne-a spus că e lovitură. Păi dar să nu suntem tâmpiți, domnule. Dar nu e trist și rușinos că noi, românii, nu vedem decât când suntem puși cu capul, cu botul arătându-ne. Uite, băi copii, voi vedeți ce trăiți? Noi suntem mici și suntem plătiți cu găletușa, cu uleiul, suntem tâmpiți. Bun, ne-o fi foame, nu de 1 litru de ulei ne e foame, nu de un pui de crevedia ne e foame, domnule. Nu vă e rușine? Noi facem parte din popor, domnule. Noi suntem popor. Chiar vă călcați în picioare pe cei care vă susțin, pe cei care vă întrețin, pe cei care vă fac să existați? Nu, mâine dimineață ar trebui un decret, turul 2 înapoi, imediat. Lumea în stradă. Și iată și poziționarea jurnalistului Cornel Nistorescu, care vorbește despre jocurile ce se fac în spatele ușilor închise împotriva lui Călin Georgescu și vorbește despre implicațiile lui Viorel Hrebenciuc și Gigi Becali. Iată declarația. Știți cine e principalul consultant politic al tuturor instituțiilor imobilizate împotriva lui Călin Georgescu? Oierul Bulă. El are crucea pe frunte și pe ceafă, unii zic că o are și pe altundeva, și cu ea pe bască, defilează în politică și în fotbal, la Bruxelles, la Arena Națională, face pomeni, suferă permanent de o diaree a enormităților, face declarații de televiziune.
le varsă cu ghiotura și la liber și la comandă. Dacă vă uitați cu atenție la meciurile FCSB, lângă oierul Bulă, îl puteți zări pe iluzionistul și jonglorul politic Viorel Hrebenjuc, trecut și el ca și Gigi prin staulul de la Rahova. Hrebenjuc este un partener vechi de afaceri și de învârteli și de proprietăți și de jonglerii politice cu oierul Bulă din Pipera, numit Gigi Becali. La începuturile prieteniei lor, Hrebenjuc și Fatih Taher l-au finanțat pe Gigi și din oier au făcut un agent imobiliar. Afacerile lor cu terenuri de la Pipera, inclusiv cu celebrele schimburi cu armata, s-au lăsat cu oarece pârnaie, ca și cu pădurile pentru conul Hrebe. Nu mai trebuie mult ca pe lângă fata lui Becali devenită proprietarea echipei să ne trezim și cu băiatul lui Hrebenjuc, președinte al clubului. Semn că la fel cu terenurile din Pipera și echipa Steaua este proprietate după același model. Cât la mine, cât la tine. Ei bine, în aceste zile, dalmațianul cu cruce în frunte este principalul consilier al coaliției PSD-PNL-UDMR, principalul consultant politic al Antenei 3 și principalul turnător de informații descalificante privitoare la Călin Georgescu. Toate fomate, mai ales când se adună poporul de reporterițe, să-i soarbă cuvintele bâlbâite și dezacordate, între care semnele de inteligență se reduc la câte un bă prelung și behăit. De câteva zile, oierul Bulă este prim solist pe televiziunile aservite, e un fel de căprar chiriac încrucișat cu Pieleanu. Numai că n-a luat-o cu turma și cu palatul spre renumita școală SNSPA. Și un scandal de proporții, doamnelor și domnilor. Cel mai cunoscut realizator de emisiuni de pe rețeaua socială X a venit la București, însă vizita a fost foarte scurtă. Mai mult decât atât, nu a postat nimic despre activitatea sa în România pentru că s-a temut că ar putea fi arestat, povestește el. Totul pentru a îi intervieva atât pe Călin Georgescu cât și pe George Simion, pe care i-a numit președintele de drept al României, respectiv cofondatorul mișcării Make Europe Great Again în Parlamentul românesc. El susține cu vehemență că Uniunea Europeană se rezumă la a anula alegeri electorale atunci când candidatul cu șansele cele mai mari de câștig nu este pe placul sistemului. Asta după ce fostul comisar european Thierry Breton a declarat că ceea ce s-a întâmplat în România ar putea fi necesar și în Germania, cum Sorina Roșca Stănescu. Este evidentă chestiunea cu aceste combinații ale sistemului, că în continuare interesele sunt legate de preluarea puterii și de dorința de a nu fi reluat turul 2 în acest context? Moartea clinică a democrației din România a avut drept consecințe imediate două lucruri. A adus sau a menținut la putere un grup de conspiratori, autorii loviturii de stat, pe de o parte, și pe de altă parte ne-a lipsit de orice fel de reprezentativitate internațională într-un moment cheie al politicii internaționale și al intereselor românești. România în acest moment nu mai are niciun reprezentant legitim în stare să negocieze cu partenerii noștri euroatlantici. Nu avem un președinte legitim, avem un președinte interimar pentru 100 de zile, care are în spate 100.000 de voturi. El nu are cum să negocieze cu Donald Trump, care are 100 și ceva de milioane de voturi în spate. Nu are cum să negocieze cu omologii noștri europeni și noi avem un prim-ministru, nici el legitim, avem un prim-ministru muribund pe cale de a fi scos din funcție, deci noi nu avem negociatori, repet, într-un moment cheie pentru interesele României. Asta este cea mai gravă problemă cu care ne confruntăm în acest moment. Mulțumesc! Breaking news, doamnelor și domnilor! Cu ce vă așteaptă Alin Stan la emisiunea lui, ne spune chiar el. Bun găsit, Alin!
Da, bun găsit, Saviana, doamnelor și domnilor. De la ora 16 discutăm aici la Realitatea Plus despre faptul că România vrea să participe într-adevăr la întâlnirea liderilor europeni de la Paris. Potrivit unor surse, se fac demersuri pentru participarea țării noastre la summitul convocat de urgență de Emmanuel Macron după declarațiile președintelui american Donald Trump. Așadar, tot la Daytime News vedem și vorbim totodată și despre noile proteste de amploare ce se anunță pentru reluarea turului 2 al alegerilor prezidențiale și tot atunci vedem și revolta uriașă a unui producător român care a explicat în exclusivitate pentru Realitatea Plus faptul că statul nu îi lasă pe gospodari să producă atât cât le permite legea. Vă aștept așadar atunci și cu alte subiecte, Savian. Mulțumesc tare mult, Alin. Avem și primele imagini cu Claus Iohannis după ce a renunțat la fotoliul de la Cotroceni. Ei bine, fostul președinte a fost filmat la o biserică din Sibiu, a fost surprins de mână cu soția sa. Cei doi au participat la slujba de duminică la Biserica Catolică din Sibiu. A fost însoțit inclusiv de un ofițer SPP. Veți vedea și imaginile. Claus Iohannis a salutat jurnaliștii, le-a urat în stilul caracteristic o duminică plăcută, chiar înainte să intre în biserică. Acum, Radu Fabian, hai să vedem poziționarea acestui om, Claus Iohannis, fost președinte. S-a vehiculat faptul că el a plecat rapid de la Palatul Cotroceni atunci când a vrut el, tocmai pentru că ar fi știut de această situație tensionată apropo de summitul de la Paris, convocat pentru mâine în regim de urgență de Emmanuel Macron și cumva să se spele de mâini de toată situația provocată cu anularea alegerilor care a ajuns cu ecouri internaționale mondiale. Nu știu dacă are ce să facă ca să se spele pe mâini de ceea ce a provocat chiar el. Este unul dintre artizanii loviturii de stat și ai faptului că s-au anulat alegerile. El a plecat, dar tot constrâns. L-am văzut la ultimul discurs pe care l-a avut. Niciodată n-a fost așa de expresivă fața lui Iohannis și să transmită atât de multă durere și supărare ca atunci când a fost nevoit să plece de la Cotroceni. Haideți să vă dau o informație de ultimă oră. Breaking news, doamnelor și domnilor. Dorin Iacob este alături de noi. Mulțumesc foarte mult pentru prezență. Înțelegem că Ilie Bolojan vrea să meargă la acest summit despre care vorbeam cu invitații mei. Dorin Iacob, la Paris, un summit convocat de urgență în contextul noilor discuții între Donald Trump și Vladimir Putin, în contextul avertizmentului vicepreședintelui american în legătură cu alegerile din România, un discurs care a fost aplaudat de Donald Trump și în acest context am văzut un fost ministru de externe, candidat la alegerile anterioare în România. Domnul Diaconescu este acum consilierul lui Ilie Bolojan. Cum analizăm toți acești pași și toate implicațiile contextului? Suntem într-o situație extrem de gravă. România este un stat membru NATO și ne plăcea să credem și continuăm să credem un stat important în NATO, mai ales în poziția pe care Dumnezeu a vrut să avem în această parte de lume când acest conflict Ucraina-Rusia este aici. Situația extrem de gravă a României, pentru că România încă o dată este o verigă slabă în acest moment în NATO și Uniunea Europeană prin anularea alegerilor din decembrie. Iată că domnul Macron, progresistul Macron din Europa, convoacă liderii europeni și atenție, România și președintele interimar al României nu a fost inițial convocat. S-au făcut demersuri diplomatice, domnul Bolojan s-a cerut domnia sa să se ducă acolo. Și bineînțeles că nu reprezintă cu forță România în acest moment, pentru că este un președinte interimar, asistat de un fost candidat la președinție care a luat 1-2%, domnul Diaconescu. Trăim într-o lume a amatorismului și a improvizației. Vor lua alții decizii pentru noi, România nu va avea absolut niciun fel de poziție de luat acolo, eventual va mima o poziție forțată de domnul Macron, fără ca cineva să aibă puterea și legitimitatea unei analize sau unei poziții care să acopere
și care să descopere lumii occidentale, lumii europene și lumii NATO anumite interese sau anumite poziții reale ale României și ale poporului român. Mie asta mi se pare informația momentului, informația zilei, Dorin Iacob, faptul că, încă o dată, liderii europeni au convocat de urgență un summit mâine la Paris. Așa cum spuneai tu, agenda președintelui nostru interimar era cu totul și cu totul alta. România nici nu a fost pusă pe lista discuțiilor. Prezența lui Ilie Bolojan... Acolo. Haideți, domnule, să vină și al nostru din România. În contextul în care îi se laudă că sunt... Da. Vă rog. Vă rog. Dați-vă seama că la alegerile prezidențiale, sub egida puternicului lider liberal Bolojan, ghilimelele de rigoare, candidatul, domnul general, că nici măcar nu a avut un rezultat foarte bun, dar nu candidatul, la partid, organizația domnului Bolojan. Adică domnul general Opriș, un om foarte experimentat, a plecat de la Cotroceni. Nu mai este nimeni. E un stat fără câini, câinii latră, alți câini latră la gardurile noastre, la graniță. Ce facem? Este impardonabil ce se întâmplă în acest moment. Impardonabil. Da, de ce crezi, Dorin Iacob, de ce crezi că președintele nostru, că România, acum, Ilie Bolojan ne reprezintă, nu am fost invitați la acest summit? De ce nu contăm? Doamnă, scuzați-mă, ce înseamnă președintele nostru? Este o persoană care este alesă. Acum, în funcție, interimar. Care, conform Constituției, chiar și așa, interimar, are anumite atribuții, dar limitate. Iar faptul că nu este legitim, faptul că în România nimic nu mai este legitim după gafa impardonabilă făcută de Curtea Constituțională și responsabilă împreună cu Iohannis, se dovedește și prin aceea că domnul Macron, de altfel ar fi avut nevoie de o slugă ieftină ca România, nici măcar nu s-a chisit mișcarea cu fostul ministru de externe, consilier lui Ilie Bolojan, unde vedeți răsplătirea fostului candidat la prezidențiale? De ce a acceptat o asemenea funcție? Păi, acum, știți, în România este ușor să-ți dorești și să accepti o funcție. Problema e ce legitimitate, ce forță ai. Și acum, funcția domnului Diaconescu, în locul mult mai experimentatului general Opriș, haideți să ne imaginăm altceva. Dacă era domnul Ciucă președinte al Senatului și ajungea președinte, fie interimar, bineînțeles, acum, și domnul general Opriș era în continuare șeful cancelarii, știam că sunt doi oameni experimentați care știu ce înseamnă NATO, știu ce înseamnă, pentru că aici nu vorbim numai de NATO, vorbim și de politică externă în sensul complex al cuvântului. Iar acum îl avem pe domnul Bolojan de la Bihor și domnul Diaconescu, care a stat în ultimii 10-15 ani prin studiourile de televiziune și a încercat o candidatură acolo la prezidențiale neelocventă. Despre ce vorbim? Aceștia sunt cei din partidul care se lăuda că e pro-european. Nu-i bagă nimeni în seamă din Europa. Bolojan, din cei care sunt pro-europenii. Dar normal că nu o să chemi șoarecii de laborator la masă cu cercetătorii atunci când vrei să iei niște decizii. Vreau să-l întreb și pe domnul Cuculis, ca avocat, cum vedeți acest nou context? E foarte important pentru noi, ca țară, acest summit de mâine de la Paris, mai cu seamă că și liderii europeni sunt năuciți de ce se întâmplă între SUA, între Ucraina, între Putin și mulți nu înțeleg cum ar trebui să se poziționeze Europa. Doamnă, eu aș vrea să vă răspund ca cetățean al României și ca om interesat de ceea ce se întâmplă în România. Ceea ce se întâmplă de o perioadă de timp, dar s-a acutizat în ultimele zile, atenție, deși lucrurile erau cunoscute la nivel internațional. Adică nu știu dacă trebuie să ne surprindă faptul că avem de-a face cu un curent suveranist, pentru că el n-a apărut ieri. Informația momentului, domnule Cuculis, este așa, că s-au făcut presiuni la nivel diplomatic ca România să fie, înțelegem, asta este informația orei, ca România să fie prezentă la summitul de mâine de la Paris. De ce să facem presiuni, doamnă? Nu suntem exact
pe aceeași poziție de egalitate când vine vorba de Uniunea Europeană? De ce să fac eu presiuni ca țară să particip la ceva ce la un moment dat ar trebui să îmi profite sau să mă afecteze și pe mine? Nu facem parte, doamnă, din același bloc european? N-am intrat acum de o lună de zile în Schengen? Nu tindem și noi către spațiul economic cât de curând? De ce trebuie să facem presiune? Adică suntem într-o paradigmă, cred eu, ca țară greșită, adică se duce Bolojan interimar, neinterimar, ne ploconim să mergem la o întâlnire internațională. Eu mi-aduc aminte de ultima umilință de care am avut parte și atunci nu mai vorbeam despre un președinte interimar, atunci vorbeam despre un președinte ilegal, dar era o altă poveste. Când domnul Iohannis, pe care l-ați prezentat mai devreme și sper să vedem cât mai puține știri despre domnul Iohannis, nu a fost primit la întâlnirea cu Mark Rutte și la întâlnirea NATO până la urmă. La vremea respectivă se pretexta faptul că, domnule, n-ar mai fi avut credențialele necesare pentru că nu mai era președinte, că trecuse... Păi stați un pic, adică la NATO nu mai e credențiale, dar în România poți să fii președinte în continuare? Nu e chiar am înnebunit definitiv? S-au întâmplat niște lucruri care au o valență pentru România extrem de importantă. Dom'le, trece chestiunea asta peste mesajul vicepreședintelor Statelor Unite, pentru că el a avut acolo un meci cu Germania, manta fiind România cu alegerile noastre anulate și în cele din urmă Uniunea Europeană. Trebuie să înțelegem cu toții că Uniunea Europeană nu stă în America și America nu stă numai în Uniunea Europeană. Au 40% exporturi către Uniunea Europeană. Adică nu se pot juca chiar așa cu declarațiile și noi nu suntem spare parts în contextul acesta european. Bun. Îi mulțumim domnului Dorin Iacov pentru această intervenție punctuală. Breaking news, doamnelor și domnilor. Și avem un avertisment extrem de dur din partea unui fost premier al României. Este vorba despre Adrian Năstase, care într-o postare oficială pe rețelele sociale vorbește despre faptul că, atenție, Europa s-ar putea confrunta în perioada imediat următoare cu revolte sociale fără precedent. Jurnalistul Realitatea Plus Anca Frumosu ne spune mai multe. Bun găsit, Anca! Bun găsit, Saviana, ție și invitațiilor tăi. Bun găsit, doamnelor și domnilor. Da, așa este, cum spuneai și tu, sunt tensiuni uriașe pe plan extern, iar România este exclusă de la masa discuțiilor, iar pacea mondială, să știți, Saviana, că este discutată de mai mari lideri europeni, iar în tot acest context, fostul premier Adrian Năstase a lansat un scenariu sumbru din care sunt șanse uriașe să facă și România parte. Dar haideți să vedem mai exact la ce se referă fostul premier, care a tras un semnal de alarmă. Și acest semnal, atenție, vine după mesajul tranșant transmis de vicepreședintele american. Năstase a tras atenția într-o postare pe blogul său că Europa va fi zguduită, doamnelor și domnilor, de revolte în stradă, furie și haos. Haideți să vedem mai exact tabloul apocaliptic despre care vorbește Adrian Năstase. Am sentimentul, dar s-ar putea să mă înșel, că se pregătește intens o primăvară europeană. Criticele americane la adresa democraților din Europa, Germania, România sau Marea Britanie, mișcările din Serbia, Germania, Polonia arată că Europa este un creuzet unde mognesc și sunt stimulate mișcări pentru schimbări revoluționare. Lecția de dirigenție de la München a vicepreședintelui Vance pentru elevii europeni, ignorarea Europei în negocierile referitoare la Ucraina dovedesc accelerarea unei formule de schimbări politice în Europa într-un model neoimperialist cu 3 centre de putere, SUA, Rusia și China. Și tot aici a adăugat fostul premier că unii lideri europeni nu înțeleg acest lucru și că nu realizează că ar trebui să se grațieze pe ei și familiile lor pentru orice fapte, inclusiv pentru cele viitoare, astfel încât să se încadreze în noua formulă de democrație atlantică și apoi să părăsească puterea. Este foarte interesant acest mesaj și rămâne de văzut, Saviana, dacă vom avea parte de o primăvară europeană pe modelul primăverii de acum 15 ani, Saviana. Anca, mulțumim. Vreau să-l întreb pe Sorin Roșca Stănescu. Acest avertisment al fostului premier Adrian Năstase în legătură cu revoltele sociale este împărtășit de foarte mulți analiști. La nivelul Uniunii Europene sunt preconizate și aceste proteste de anvergură în România, organizate de George Simion. Cum vedeți dumneavoastră aceste îngrijorări la nivelul Europei? Am publicat pe Corect News această analiză extrem de importantă a unui analist important care este Adrian Năstase, un bun cunoscător al politicii externe a României și nu numai. Analiza este corectă, mă aștept și eu la explozii, nu numai în Europa, ci în întreaga lume.
la explozii de nemulțumire, pentru că lumea se schimbă în acest moment, se schimbă sub ochii noștri. Îmi pare rău că noi nu suntem în poziția, noi românii, în poziția în care să putem profita de oportunitățile geostrategice pe care le avem, să putem profita de trecutul nostru de parteneriat cu Statele Unite pe care îl avem și să avem de câștigat de pe urma acestor schimbări care se așteaptă în Europa și în întreaga lume. Din păcate, suntem între Ciocan și Nicovală, suntem prinși pe picior greșit și nu avem la conducere niciun fel de personaj în stare, cu coloană vertebrală, în stare să se lupte pentru interesele românilor și ale României. Bun, mulțumesc. Trebuie să spunem că Călin Georgescu vine în seara asta la ora 21 în platoul Realitatea Plus. Va fi față în față cu Anca Alexandrescu în contextul noilor poziționări ale liderilor europeni cu summitul de mâine, organizat iată de urgență la Paris, convocat de Emmanuel Macron și unde România, pe ultima 100 de metri, a încercat să își facă loc, da, pe cale diplomatică. Vom avea parte de anunțul momentului cel mai important și care sunt următorii pași pentru reluarea turului 2, mai cu seamă că și vicepreședintele american a transmis acest avertisment în legătură cu România, un discurs care, repet, a fost lăudat inclusiv de Donald Trump. Așadar, nu pierdeți acest interviu în exclusivitate la Realitatea Plus în această seară la ora 21. Până una alta, Călin Georgescu a lansat un ultimatum în 5 puncte pentru putere, cere printre altele răspunsuri și pentru milioanele de euro cheltuite în pandemie. Ne spune mai multe jurnalistul Realitatea Plus, Mădălina Ignat. Bun găsit, Mădălina! Bun găsit tuturor! Vedem care este mesajul transmis de către Călin Georgescu. Acesta vrea să se afle ce s-a întâmplat în perioada pandemiei cu milioanele de euro care au fost cheltuite. Ne aducem aminte că atunci miniștrii au fost Vlad Voiculescu și în acest context știm de asemenea că a fost deschis un dosar penal pe numele acestuia. Vorbim despre un dosar pentru abuz în serviciu, în dosarul privind achiziția de vaccinuri împotriva COVID-19, în care anchetatorii vorbesc, atenție, despre un prejudiciu de peste 1 miliard de euro. În același context vorbim și despre o anchetă care a fost deschisă și pe numele Ioanei Mihailă și ea a fost ministră a Sănătății și aici vorbim despre un dosar pentru abuz în serviciu cu consecințe deosebit de grave. În acest moment nu se știu foarte multe detalii despre stadiul în care, iată, aceste dosare se află. Cert este că în continuare este o anchetă deschisă pe numele celor doi. Mulțumesc, Mădălina, tare mult pentru aceste informații și aș dori să parcurgem împreună și reacția lui Crin Antonescu după criticile dure ale vicepreședintelui american, pentru că, v-am spus, vin tot felul de reacții, dar mai puțin din partea celor care acum se află la guvernare. Ei bine, candidatul coaliției susține că Ilie Bolojan este obligat să ofere explicații concrete legate de această decizie controversată a CCR privind anularea alegerilor. Este pregătit, dacă este pregătit, să-l urmărim. Bun, haideți să vedem și un material legat de portretul lui Ilie Bolojan, care are un trecut plin de controverse. Președintele interimar este acuzat public de faptul că a fost căutat în trecut de Interpol pentru că ar fi furat un camion de la firma unde lucra în Germania. Cel care i-a luat locul lui Iohannis la Palatul Cotroceni este implicat și în mai multe scandaluri locale, după ce ar fi dărâmat statuile personalităților românești din Oradea. Jurnaliștii Realitatea Plus au încercat să obțină un punct de vedere de la domnia sa, dar fără succes până la această oră. Ilie Bolojan vine la Cotroceni după ce a avut o carieră politică extrem de controversată. El a ajuns la conducerea județului Bihor în 2005, când a fost numit prefect de Călin Popescu-Tăricianu. Mai mult decât atât, Ilie Bolojan este acuzat de către mai multe persoane din spațiul public de faptul că a furat un camion cu marfă din Germania. A fost și șofer pe un camion de marfă în orășelul german Binken.
a dispărut cu camionul de marfă. A fost căutat prin Interpol în întreaga lume și a fost identificat într-o altă țară unde a fost de către Interpol, unde a fost reținut, făcut pachet și trimis în țară. Senatorul Andrei Dârlău a făcut acuzații extrem de grave la adresa lui Ilie Bolojan. Parlamentarul a scris pe pagina de Facebook că mai bine de 5 ani în centrul municipiului Oradea nu a existat niciun monument cu Mihai Viteazul. În 2019, primăria condusă de Ilie Bolojan a dat jos statuia destinată fostului domnitor care a unit Moldova, Ardealul și țara românească, iar în loc a fost ridicată una a lui Ferdinand I al României. Monumentul Unirii a lipsit din Oradea 5 ani de zile, timp în care Ilie Bolojan, în calitate de primar, a făcut loc altor statui. Actualul președinte interimar a dat jos 27 de busturi cu voievozii români, care zac de ani întregi în spatele unui muzeu, totul pentru a le înlocui cu statuile unor personalități maghiare. O altă informație de ultimă oră, breaking news. Călin Georgescu, doamnelor și domnilor, reacționează după ce realizatorul care i-a luat un interviu lui și lui George Simion a postat de-abia după ce a plecat din România de teamă să nu fie arestat. Ne spune mai multe jurnalistul Realitatea Plus, Alexandra Nistorescu. Alexandra, bun găsit! Despre ce este vorba? Bun găsit, într-adevăr, în urmă cu scurt timp, Călin Georgescu a venit cu un mesaj după ce realizatorul de emisiune american, cel care a fost în România pentru a lua un interviu, a postat mesaje pe rețelele sociale abia după ce a plecat din țară, pentru că spune Mario Nofal, cel care l-a intervievat pe Călin Georgescu, faptul că echipa sa l-a sfătuit să nu posteze nimic până în momentul în care părăsește România și iată că vine Călin Georgescu cu următoarea reacție, citez, unde este libertatea de exprimare, unde este democrația, unul dintre cei mai importanți influenceri a ajuns să se teamă să posteze un text în timp ce se află în România. Mai credem oare că nu este dictatură? Este reacția postată de Călin Georgescu în urmă cu scurt timp pe rețelele sociale. Mulțumesc foarte mult, Alexandra. Vreau să-l întreb pe Dan Ionescu. Ești jurnalist. Cum vezi această poziționare a realizatorului, temător că va fi și el arestat dacă publică ce a discutat, cât timp este aici, în țara noastră? Dacă nu mă înșel, este cel care a atras atenția asupra banilor care au fost cheltuiți în România pe vremea democraților în numele republicanilor și care cere o anchetă FBI pe tema asta. Am vorbit vineri seara în emisiunea Legea Junglei despre el și cred că despre el este vorba. Acum, revenind un pic să fac o sinteză la toate știrile care au trecut pe lângă, la care n-am comentat, România este tratată de rang 3 în Uniunea Europeană pentru că așa a fost condusă. Așa a fost condusă România, de mâna a treia, de oameni de mâna a treia. Iar ca să vă dau o informație, la München a fost transmis un mesaj prin care li s-a spus, a fost spus americanilor, dom'le, nu poate fi condusă România dacă nu vorbiți cu noi, pentru că altfel nu este guvernabilă. Nu puteți avea un dialog cu România, pentru că România este neguvernabilă fără noi. Iar americanii au avut un răspuns foarte simplu. Nu vrem în acest moment să vorbim cu PNL și PSD. A fost un răspuns foarte simplu. Ce înțelegem din asta? Înțelegem ce vrem și ce înțelegem fiecare. Pentru că de-aia nu suntem primiți nici la Paris, de-aia nu suntem băgați în seamă, pentru că suntem în situația în care am încălcat toate regulile democrației din lumea asta democratică. Nu vorbesc de Coreea de Nord sau de alte țări. Trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate și apropo de reguli și de democrație, o să vă arătăm perchezițiile în cazul generalului Zisu. Ce au găsit procurorii? Avem documentul care, spun oamenii legii, îl îngroapă. Vedeți totul în câteva clipe. Rămâneți cu noi. Știm ce provoacă hemoroizii: disconfort, durere,
senzație de arsură. În lupta împotriva hemoroizilor folosește Cicatridina supozitoare, o formulă ce calmează simptomele și accelerează recuperarea țesutului. Doar un supozitor pe zi. Caută în farmacii Cicatridina supozitoare și întreaga gamă de produse pentru hemoroizi. De la Natur Pharma. Eu-s bărbat! Dacă am zis că parchez între două camioane, eu mă înfig între două camioane. Logică de bărbat. Și nu a apreciat. Ce că m-a murdărit. Barman, doar niște apreciere. Neumarkt, pe gustul bărbaților. Când te așteaptă o zi grea, durerea de spate n-ar trebui să te oprească. Noul Nurofen SR cu eliberare prelungită. Până la 12 ore de ameliorare a durerii persistente și acțiune anti-inflamatoare. Când ai nevoie să mergi mai departe, te poți baza pe acțiunea de până la 12 ore a noului Nurofen SR cu eliberare prelungită. Nurofen. De durere ne ocupăm noi. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Palpitații, senzații de sufocare, oboseală la efort? Alege coenzima Q10 Dual, formula duală cu microparticule și beneficiu dublu asupra inimii. Efect prompt și de durată. Durerea de cap lovește puternic? Nurofen Express Forte capsule moi are o absorbție rapidă, acționând rapid împotriva durerii de cap, ca tu să ții pasul în fiecare moment. Am gâtul inflamat, nici nu pot înghiți. Și pe mine începe să mă doară în gât. Recunoașteți durerea. Strepsils intensiv sau Strepsils miere și lămâie. Protejarea familiei mele este pe primul loc. Când apare răceala sau gripa, trebuie să acționez rapid. Nurofen calmează rapid 8 simptome de răceală și gripă, având efect antiinflamator și decongestionant, ca tu să te bucuri de momentele în familie. Nurofen. De răceală și gripă ne ocupăm noi. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Problemele dermatologice pot apărea în orice familie. Unii au pielea crăpată și inflamată, alții o au aspră și iritată. Pentru a preveni și a atenua problemele delicate ale pielii, folosim Cicatridina pulbere lichidă. Cicatridina pulbere lichidă reglează transpirația și asigură protecție și confort pentru pielea sensibilă la copii și adulți. Super ajutor împotriva iritației de scutec și a inflamațiilor. Cicatridina pulbere lichidă, de la Natur Pharma. Ce voce frumoasă! Scuză-mă, vorbești serios? Durerea în gât nu trebuie să fie atât de supărătoare. Tantum verde pastile începe să acționeze în 60 de secunde. Calmează durerea în gât și, în același timp, tratează inflamația, cauza durerii. Uite, te simți mai bine. Tantum verde pastile calmează rapid durerea în gât. Acestea sunt medicamente. Citiți cu atenție prospectul. Leziunile inevitabile în viața de zi cu zi. Unii aleargă și cad, alții se recuperează. Suntem pricepuți, dar nu prea, sau luptăm cu ulcerațiile. Pentru orice leziune, de la cea mai mică la cea mai vitejească, folosim Cicatridina Spray. Absorbție instantanee, vindecarea țesuturilor. Supereroul familiei tale. Cicatridina de la Natur Pharma. Fresh, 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 fresh. Apă sos, bebe, apă pastă de osuc. Ceai, cafea, curat, mirodenii, biscuiți. Bebe, bebe, ciocolată, pastă, pui pate, o brânză cașcaval, negătit, pui cremă, fresh, suc. Când te așteaptă o zi grea, durerea de spate n-ar trebui să te oprească. Noul Nurofen SR cu eliberare prelungită. Până la 12 ore de ameliorare a durerii persistente și acțiune anti-inflamatoare. Când ai nevoie să mergi mai departe, te poți baza pe acțiunea de până la 12 ore a noului Nurofen SR cu eliberare prelungită. Nurofen. De durere ne ocupăm noi. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Gaviscon Mentol Plique reacționează în 3 minute, formând un strat protector cu efecte până la 4 ore împotriva acidității gastrice. Gaviscon Mentol Plique reacționează împotriva celor 5 simptome ale afecțiunilor gastrice. În locul din care ne tragem, sunt toate tradițiile noastre. De sărbători, ne întoarcem la ele și la cei dragi, pentru că sunt zestrea noastră care merită cinstită. Noi o ducem mai departe cu zestrea, de la Murfatlar vinul. Când apare răceala sau gripa, trebuie să acționezi rapid. Nurofen calmează rapid 8 simptome de răceală și gripă, având efect antiinflamator și decongestionant. Nurofen. De răceală și gripă ne ocupăm noi. Leziunile inevitabile în viața de zi cu zi. Uneori ne accidentăm din greșeală, atingem ceea ce n-ar trebui sau suferim în numele frumuseții. Pentru orice leziune, de la cea mai mică la cea mai vitejească, folosim Cicatridina unguent. Absorbție instantanee, vindecarea țesuturilor. Supereroul familiei tale, Cicatridina de la Natur Pharma.
Spuma. Inflamațiile sau infecțiile în zona intimă nu ar trebui să facă parte din viața unei femei. Alege Ginexid, spumă pentru igiena intimă cu proprietăți antiinflamatoare, antifungice, calmante și revigorante. Mențineți sănătos pH-ul în fiecare zi cu Ginexid Spuma. Un flacon, 90 de utilizări revigorante. Mai multă încredere pentru fiecare femeie cu gama Ginexid de la Naturpharma. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de apă. MAPN cere lui Ilie Bolojan trecerea de urgență în rezerva generalului Zisu. Generalul a fost plasat sub control judiciar pe cauțiune de 1 milion de lei, după ore bune de audieri la DNA. După ce Zisu ar fi umflat din pix sumele pentru lucrările de la cimitir, deși unele dintre ele nici măcar nu au mai fost făcute. La percheziții, mascații au găsit în locuința unei apropiate ceasuri și genți de lux, dar și peste 2000 de tablouri ale anchetatorii. Printre ceasuri se numără și un Rolex care ar costa peste 100.000 de euro. Prejudiciul din dosar se ridică la peste 2,4 milioane de lei. Atât generalul Cătălin Zisu, cât și ceilalți doi inculpați au un termen de 7 zile să plătească cauțiunea, pentru că în caz contrar pot ajunge în spatele gratiilor. Generalul s-a prezentat sâmbătă la Poliția Capitalei. În fața jurnaliștilor, acesta a spus că nu a greșit cu nimic, că nu are bani pentru cauțiune. Este vorba despre suma de 1 milion de lei, astfel că cel mai probabil va depune o garanție. După perchezițiile maraton și audierile care au durat câteva ore bune, procurorii militari din cadrul DNA au venit și cu un comunicat. Aceștia au anunțat punerea în mișcare acțiunii penale și luarea măsurii controlului judiciar pe cauțiune în cazul celor 3 inculpați, printre care și generalul Cătălin Ștefăniță Zisu. Celor 3 li s-a atras atenția că au de plătit cauțiunea în termen de 7 zile. Este vorba de 1 milion de lei în cazul celor 2 generali și 500.000 de lei în cazul omului de afaceri. Dacă nu vor respecta toate cerințele impuse de măsura controlului judiciar, inculpații pot primi o măsură mai dură, precum cea a arestului la domiciliu sau cea a arestului preventiv. Mascații au descins atât la locuința generalului Zisu, dar și la alte 21 de adrese din capitală, Ilfov și Giurgiu. Potrivit procurorilor, la mijloc ar fi vorba despre un dosar de fraudă. Generalul milionar ar fi trecut în contract sume fictive pentru lucrările de la cimitirul militar Ghencea. După mai multe ore petrecute la DNA, Zisu a fost plasat sub control judiciar. Valoarea totală a investițiilor din acest contract se ridică la peste 44 de milioane de lei, cu aproximativ 12 milioane mai mult decât prevedea contractul inițial pentru aceste cheltuieli. Ei bine, generalul Zisu ar fi umflat fictiv aceste sume din PIX, mai ales că unele lucrări nici măcar nu au fost efectuate. Doar în anul 2024, firma ar fi încheiat 68 de contracte în valoare de peste 745 de milioane de lei. La percheziții, mascații au găsit în casa unei apropiate genți și ceasuri de lux în valoare de sute de mii de euro, dar și peste 2000 de tablouri. Anchetatorii suspectează comiterea unor fapte grave de abuz în serviciu și fals, iar în dosar este implicat și fiul generalului. În total, 21 de persoane vor ajunge rând pe rând în fața procurorilor DNA pentru a da explicații. Nu am fost niciodată prieten cu generalul Cătălin Zisu. Este reacția fostului ministru de interne Gabriel Oprea prin intermediul unui comunicat de presă transmis de Uniunea Militarilor și Polițiștilor Mihai Viteazu. Oprea anunță că informațiile vehiculate de unii jurnaliști sunt false și spune că este atacat pentru că îl susține pe Călin Georgescu. De asemenea, în comunicat este specificat că Gabriel Oprea nu i-a fost conducător de doctorat generalului Zisu și că titlul nu a fost obținut într-o instituție de învățământ în care fostul ministru a fost profesor și nu are nicio legătură cu acest doctorat. În plus, Uniunea Militarilor a ținut să precizeze că între președintele instituției și generalul Cătălin Zisu nu a existat niciodată o relație de prietenie, ci una profesională. Cităm: generalul Zisu i-a fost subordonat ministrului Apărării Naționale Gabriel Oprea în perioada 2009-2012. Cei doi nu s-au mai intersectat de când fostul vicepremier pentru securitate națională a părăsit guvernul în anul 2015 și acesta nu are nicio legătură cu doctoratul, cu tablourile sau cu orice altă activitate a generalului Zisu, se mai arată în acest comunicat. Deschide lumea a ajuns la final, ne revedem la ora 17, până atunci vă așteaptă Alin Stan, bun găsit!
Bun găsit, Sapienă, doamnelor și domnilor. De la ora 16 discutăm aici la Realitatea Plus despre faptul că România vrea să participe la întâlnirea liderilor europeni de la Paris. Potrivit unor surse, se fac demersuri pentru participarea țării noastre la summitul convocat de urgență de Emmanuel Macron, după declarațiile președintelui american Donald Trump. E bine, în scurt timp vedem și de asemenea vorbim despre noile proteste de amploare ce se anunță pentru reluarea turului 2 al alegerilor prezidențiale. Și tot de la ora 16 vedem și revolta uriașă a unui producător român care a explicat în exclusivitate pentru Realitatea Plus faptul că statul nu îi lasă pe gospodari să producă atât cât le permite legea. Vă aștept așadar. Durere în gât? Tantum Verde pastile începe să acționeze în 60 de secunde. Calmează durerea în gât și tratează inflamația. Tantum Verde pastile calmează rapid durerea în gât. Am gâtul inflamat, nici nu pot înghiți. Strepsils Intensiv Spray calmează rapid durerile puternice în gât. Strepsils Intensiv Spray tratează gâtul inflamat cu efect de până la 6 ore. Întotdeauna ceva nou. Uitați de mâncărurile lipicioase, terciuite, care ies din aparatele de bucătărie greu de manevrat. Nu vă pierdeți timpul cu metodele tradiționale. De astăzi gata cu acestea. Mulțumită revoluționarului Livington Sumo Slicer, rapid. Sumo Slicer feliază, răzuiește, subțire sau gros, de 18 ori mai rapid ca până acum, pentru ca mâncarea servită familiei să fie mai sănătoasă și mai gustoasă. Fie că este vorba de pui cu parmezan, tort de ciocolată cu nucă de cocos sau alte deserturi delicioase, cu Sumo Slicer orice este posibil. Sumo Slicer combină precizia și versatilitatea unei răzătoare cu viteza unui aparat de bucătărie, având doar mărimea unei sticle de apă. Cu Sumo Slicer puteți prelucra cantități uriașe de alimente în câteva secunde. Uitați de aparatele imposibil de manevrat, care ocupă spații incredibil de mari. Alegeți calea rapidă, ușoară și sănătoasă către mâncărurile delicioase. Salutare tuturor! Cunoașteți sentimentul acela când ajungeți acasă după o zi lungă și mai trebuie să și gătiți? Și nu aveți loc între aparatele de bucătărie masive și împovărătoare? Dacă v-ați săturat de toate aceste dispozitive, pe Livington Sumo Slicer sigur îl veți adora. Cu el se poate felia rapid și simplu sau răzui subțire sau gros. Și acum este de 18 ori mai rapid. Toate acestea pentru delicatesele proaspete și hrănitoare. Spaghetele din legume sunt foarte populare deoarece sunt sănătoase și chiar delicioase și sunt gata în câteva secunde. Priviți, am pus dovlecelul și întorc mânerul. Și deja sunt gata linguinii din dovlecel. Nu a fost obositor deloc. Din Sumo Slicer direct în bol. Gustos, super rapid și simplu. Priviți cât de mult am obținut. Și a fost doar un dovlecel. Adăugați sosul dumneavoastră preferat și pastele cu legume sunt gata. Desigur puteți face și din dovleac sau morcov. Sitele de răzătoare sunt foarte ușor de schimbat. Înlocuiți răzătoarea pentru fâșii cu cea cu tăișul pentru felii și este gata feliatorul perfect. De exemplu, pentru feliile de cartof dulce. Învârtiți, feliați, prăjiți. Chipsurile de cartof dulce crocante de casă sunt foarte delicioase, cu mulți antioxidanți și sunt gata în câteva minute. Dar putem face chipsuri și din dovlecei, sfeclă, morcov sau banane. Sfatul meu, puneți-le la congelator. Copiilor le vor plăcea foarte mult. Sunați acum și comandați fantasticul Livington Sumo Slicer și noi vi-l livrăm acasă la dumneavoastră. Sumo Slicer este fabricat din plastic de calitate excepțională, fără BPA, iar tehnologia sa de fixare genială oferă siguranța perfectă pentru setul din 5 piese. Compus din o răzătoare mare, dacă aveți nevoie de aceasta, răzătoarea prevăzută cu tăiși pentru feliatul super rapid. Împreună cu aceasta primiți și o răzătoare mai fină, dacă doriți să măcinați mai fin. Și, bineînțeles, și elementul de protecție indispensabil pentru degete este inclus. Toate piesele sunt din oțel inoxidabil și, bineînțeles, pot fi curățate în mașina de spălat vase. Dar asta încă nu e totul! Doar astăzi vă oferim și curățătoarea Livington cu tăiș dublu perfect gratis! Cu lamă dublă din oțel, deci puteți tăia cu ea în ambele sensuri. Așadar, curățatul merge de 2 ori mai rapid. Este ideală pentru orice tip de fructe, chiar și pentru ananas și roșii. Gândiți-vă, mărunțirea tradițională necesită mult timp și e obositoare. Marile aparate de bucătărie sunt masive și aproape toate costă cel puțin 400 de lei. Dar dumneavoastră nu trebuie să plătiți 400 de lei, nici 300 și nici chiar 250 de lei. Acest genial mega set Livington Sumo Slicer astăzi îl puteți obține la numai 199 de lei.
Cea mai bună ofertă MediaShop. Atenție! Acum urmează adevărata senzație. Sunați chiar acum și comandați și noi dublăm oferta. Primiți 2 Sumo Slicer, 2 elemente de protecție și 2 curățătoare cu tăiș dublu. Și dumneavoastră aveți de plătit doar 199 de lei. Da, ați auzit bine! Primiți 2 mega seturi complete Sumo Slicer și economisiți și 200 de lei. În plus, atenție! Cu cardul de fidelitate e și mai ieftin, numai 179 de lei. Și transportul va fi plătit de noi, adică este gratis. Încercați Sumo Slicer, deoarece pe lângă toate acestea, bineînțeles, primiți și garanția de satisfacție MediaShop și returnarea banilor în 30 de zile. Nu mai așteptați! Sunați chiar acum sau comandați comod prin internet la adresa www.mediashop.ro. România vrea să participe la întâlnirea liderilor europeni de la Paris. Potrivit unor surse, se fac demersuri pentru participarea țării noastre la summitul convocat de urgență de Emmanuel Macron, după declarațiile președintelui american Donald Trump. Se anunță noi proteste de amploare pentru reluarea turului 2 al alegerilor prezidențiale, totul după anunțul vicepreședintelui american, care critică țara noastră pentru anularea scrutinului pe baza unor suspiciuni. Și revoltă uriașă, un producător român a explicat în exclusivitate pentru Realitatea Plus faptul că statul nu îi lasă pe gospodari să producă atât cât le permite legea. Bun găsit, doamnelor, domnilor! Călin Georgescu a reacționat după ce influencerul american care i-a luat un interviu la noi în țară a dezvăluit că i-a fost teamă să posteze despre activitatea sa din România pentru a nu fi arestat. Georgescu este de părere că în țara noastră s-a inaugurat dictatura. Jurnalistul Realitatea Plus, Anastasia Mistevici, are chiar acum toate detaliile. Bun găsit, Anastasia! Ce a transmis Călin Georgescu? Te ascultăm! Bine v-am găsit. Călin Georgescu a venit cu o reacție după ce cunoscutul realizator de emisiuni american a spus că a fost sfătuit de echipa sa să nu posteze nimic despre vizita sa în România și nimic despre cele 2 interviuri, pentru că s-ar putea să fie arestat. Într-un mesaj pe rețelele de socializare, Călin Georgescu se întreabă unde este democrația, unde este libertatea de exprimare și, foarte important, dacă în aceste momente nu este de fapt vorba despre o dictatură. Mai mult decât atât, reamintim că acest cunoscut realizator de emisiuni, Mario Nofol, a fost, iată, în România pentru a realiza 2 interviuri. Vorbim despre un interviu cu președintele ales Călin Georgescu și un interviu cu liderul AUR, George Simion. La scurt timp după ce a realizat aceste interviuri, cunoscutul realizator de emisiuni a și anunțat că urmează să le publice, lucru care nu s-a întâmplat. Un lucru de asemenea important de menționat este că Mario Nofol susține cu vehemență că Uniunea Europeană se rezumă la a anula alegeri electorale atunci când candidatul cu cele mai multe șanse de câștig, iată, are șanse să câștige alegerile prezidențiale. Anastasia, mulțumesc pentru aceste informații. România vrea să participe la întâlnirea liderilor europeni de la Paris. Potrivit unor surse, se fac demersuri pentru participarea țării noastre la summitul convocat de urgență de Emmanuel Macron, după declarațiile președintelui american Donald Trump. Mâine, președintele interimar Ilie Bolojan are stabilit o întâlnire cu ambasadori din state precum Columbia sau Kuwait. În tot acest timp, ambasada României în America vorbește despre topul ciorbelor și supelor, deși vicepreședintele Statelor Unite a comentat dur anularea alegerilor. Primim detalii de la jurnalistul Realitatea Plus, Alexandra Nistorescu.
Bun găsit! Într-adevăr, sursele noastre spun că se fac demersuri în acest moment, astfel încât România să fie prezentă la summitul ce va avea loc mâine la Paris, un summit de pace convocat de către președintele Emmanuel Macron. Iată că sursele noastre susțin că încă de ieri sunt discuții, astfel încât Ilie Bolojan să fie prezent la această întâlnire a liderilor europeni. Nu este însă clar în aceste momente dacă la această întâlnire participă toți liderii sau va fi o întâlnire cu un grup restrâns la care, iată, România face eforturi să ajungă. Până acum știm că președintele interimar are mâine întâlniri cu ambasadori din mai multe state la Palatul Cotroceni, deci cel mai probabil, în cazul în care va merge la Paris, ar putea pleca după această întâlnire. Vorbim despre un summit extrem de important pentru că, iată, este convocat după declarațiile făcute de Donald Trump. Spunea acesta că vor exista negocieri pentru pacea în Ucraina, fără însă ca statele europene să participe la această întâlnire. Ne uităm însă și la ceea ce face ambasada României la Washington, pentru că, iată, nu a vorbit ambasadorul despre declarația vicepreședintelui american referitoare la anularea alegerilor, însă instituția a postat pe pagina de internet un top al ciorbelor în care ciorba rădăuțeană din țara noastră se plasează pe locul 2. Mulțumesc. George Simeon laudă discursul vicepreședintelui american J.D. Vance de la conferința de la München și spune că ideile acestuia sunt aliniate cu cele promovate de AUR. Liderul suveraniștilor crede cu tărie că AUR va ajunge la guvernare și că alegerile trebuie reluate începând cu turul 2. Simeon mai spune că autorii loviturii de stat trebuie să plece și că Marcel Ciolacu trebuie să urmeze exemplului Klaus Iohannis. Am ascultat discursul de la Munich Security Conference a vicepreședintelui american J.D. Vance, un om la 40 de ani, un om tânăr, un om care privește către viitor și un om care a exprimat exact opiniile pe care noi le promovăm, pe care noi le susținem, nu doar legat de România și de anularea abuzivă a alegerilor, ci legat de lumea liberă. Am încrederea că AUR va ajunge la guvernare și că vom reuși să punem România pe primul loc. Am încredere că alegerile din România se vor relua așa cum este firesc, începând cu turul 2. Și pentru aceasta este important ca moțiunea de cenzură inițiată de AUR să ajungă la vot și să obțină un număr mare de voturi din partea tuturor parlamentarilor. Avem răbdare și avem răbdare să explicăm tuturor și să dialogăm cu toți, pentru că trebuie să ajungem la normalitate. Pentru a crește, atât intern cât și extern, presiunea pe autorii loviturii de stat, dintre care un coinițiator a plecat, Klaus Iohannis, și mai trebuie să plece și celălalt coinițiator, Marcel Ciolacu. Vom organiza în perioada următoare, de la petiții la mitinguri, și tot instrumentarul necesar, democratic, pașnic, pentru a pune poporul român și voința sa pe primul loc. Bun, invitații mei de la această oră, legătură directă prin Skype, domnul Liviu Pleșoianu, fost deputat. Bună ziua, mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua. Și de asemenea, domnul Dorin Iacob, analist strategie geopolitică. Bună ziua, mulțumesc de asemenea pentru intervenție. Bună ziua. Domnule Iacob, aș veni prima dată către dumneavoastră. Vedem că România vrea și ea să participe. Vrem și noi, de altfel, să participăm la această întâlnire a liderilor europeni de la Paris. Am văzut că se fac demersuri, deși prima dată nu eram pe listă. Care ar fi mesajul pe care România ar putea să-l transmită acolo? Ce ar putea vorbi România în acest context? România este altceva. România suntem noi, sunteți dumneavoastră în studio, sunt cei care sunt în stradă, sunt cei care spun că avem o ilegitimitate la vârful statului în acest moment. Ilegitimitatea principală este a președintelui interimar. Și stau și mă gândesc dacă nu cumva domnul Bolojan, domnul Diaconescu au făcut un joc în care și-au distrus chiar propriul candidat pe generalul Ciucă în decembrie. Pentru că e foarte straniu să vezi acum pe domnul Diaconescu la Cotroceni,
secundându-l pe domnul Bolojan, care prin organizația domniei sale a obținut un scor foarte, foarte slab pentru candidatul la președinție al PNL-ului, iar domnul Diaconescu a candidat cumva pe un culoar unde trebuia să se regăsească și unde s-au împărțit de fapt din voturile liberalilor. Interesant, cine sunt acești domni, pe cine reprezintă, ce jocuri s-au făcut ca să ajungă ei undeva unde să reprezinte, folosiți dumneavoastră pe bună dreptate cumva termenul să reprezinte România. România în momentul ăsta nu e reprezentată de nimeni și nimic. România în momentul ăsta este în cel mai jenant moment din istoria modernă a României, în urma acei impardonabile acțiuni a Curții Constituționale și a domnului Iohannis din decembrie. Și eu aici nu vorbesc despre candidatul Georgescu, vorbesc despre situația doamna Lasconi, vorbesc despre statul de drept, despre democrație a unui stat membru NATO. Noi am devenit veriga slabă în NATO și Uniunea Europeană prin această pulverisare a democrației și a principiilor democratice. Trebuie să înțelegem asta. Iată că lumea nu stă pe loc, se mișcă. Guvernul american, președintele Statelor Unite, toți oficialii americani de la ministrul apărării și vicepreședintele Statelor Unite reprezintă puncte oficiale, puncte nodale, puncte importante în criza din Ucraina. Domnul Macron și alți domni din Europa și doamne, ei și-au propus să reziste trumpismului și ideii de schimbare. Domnul Macron convoacă o reuniune cumva ad hoc, așa, cu apropiații, nu trece pe listă România. O România fiind de-a lungul timpului o slugă ieftină, cred că România fiind de-a lungul timpului o slugă ieftină, mai ales pentru domnul Macron, nici măcar nu s-a mai închisit așa de formă ca să convoace și cu mâna întinsă președintele, conform Constituției interimar, fostul președinte al Senatului, domnul Bolojan acum, face demersuri pentru a ajunge acolo. Ca să ce? Ce legitimitate ai dacă ajungi la o întâlnire oricum cam informală a domnului Macron? Ideea este ce e o întâlnire dacă politică mai degrabă. Da, ce spui dacă ajungi acolo? Ce reprezinți și dacă spui ceva? Acel ceva pe care îl spui dumneata, domnule Bolojan, e ceva ce te-ai sfătuit cu domnul Diaconescu? Imaginați-vă că ar fi fost președintele Senatului domnul general Ciucă, un om cu o anumită experiență și care a făcut un parcurs în alegerile prezidențiale onorabil. Ar fi continuat să fie la Palatul Cotroceni domnul general Oprișor, un consilier prezidențial experimentat. Măcar aveam doi oameni care știau despre ce-i vorba în prezent în politica internațională și externă și cea de apărare. Pentru că noi aici avem în acest moment o situație absolut specială. Este vorba de apărare și de politică externă în același timp, într-un moment extrem de complex, în care, iată, Statele Unite desenează, direcționează cumva un proces de pace în anumite condiții între Rusia și Ucraina. Un proces de pace care nu convine liderilor europeni gen Macron și Ursula von der Leyen, pentru că ei tot timpul au încercat să imprime o altă situație, să omoare sute de mii de ucrainieni și de ruși în niște interese politice globaliste stranii, care sunt depășite de vremuri și de realitate. Bun. Vreau să-l întreb și pe domnul Pleșoianu legat de acest subiect. Este o întâlnire a liderilor politici europeni. România face parte din Europa, da? Din Uniunea Europeană. Cumva, faptul că noi nu ne-am poziționat pe acea listă și trebuie să facem demersuri acum să putem participa la această întâlnire, se datorează cumva și situației din trecutul apropiat al nostru, cu anularea alegerilor, cu tot scandalul acesta? Evident. Se datorează și trecutului apropiat și trecutului mai îndepărtat. Trecutului mai îndepărtat îi se datorează pentru că, sunt de acord cu ce am auzit mai devreme, România, la cel mai înalt nivel, s-a comportat într-un mod absolut slugarnic față de tot ce a venit de la Bruxelles de mulți ani încoace. Ăsta e trecutul îndepărtat. Iar trecutul apropiat, evident că cei care pretind că se află la conducerea acestei țări n-au nici măcar 1% legitimitate în momentul de față. Gândiți-vă că după ce a vorbit vicepreședintele Vance
ceea ce a determinat un cutremur la nivelul Uniunii Europene. Da? Am văzut toate reacțiile semi-isterice de acolo, ale vechiului establishment european. După o astfel de poziționare fermă legată de ce s-a întâmplat în România, legată de faptul că lipsea doar să spună direct că a fost o lovitură de stat. În rest, cine a urmărit a înțeles exact că la asta se referă vicepreședintele Americii. După toate acestea, ce face România? Păi, domnul Bolojan, nimic. Domnul, așa zis, premier al României, Ciolacu, se postează pe TikTok în copaci, urcându-se după pisici. Da? Deci asta este situația României în momentul de față. Este ceva absolut rușinos și foarte periculos. Pentru că în momentul de față România nu există la nivel de reprezentare externă. Nu există. Pur și simplu. Și atunci, dacă lucrurile mai continuă multă vreme așa, și dacă nu se reia turul 2 și nu ajungem la alegerile corecte care ar trebui să fie încă din 6 decembrie, atunci toate deciziile se vor lua peste noi, pe lângă noi și fără noi. Deci, dar spuneți că credibilitatea țării noastre în fața Uniunii Europene a scăzut odată cu ceea ce s-a întâmplat. O să vreau să mergem mai departe cu o ediție incendiară, doamnelor și domnilor, în această seară de la ora 21. Călin Georgescu va fi față în față cu Anca Alexandrescu și va face cel mai important anunț pentru românii de pretutindeni. Între timp, judecătorii CCR au respins cererea avocaților lui Călin Georgescu, prin care se solicită revizuirea deciziei de anulare a alegerilor. Judecătorii susțin că cererea depusă de echipa acestuia nu îndeplinește condițiile legale. Pe de altă parte, avocații vin cu un nou atac și spun că răspunsul Curții Constituționale nu ar avea valoare oficială pentru că este semnat doar de un consilier juridic. Călin Georgescu a făcut public răspunsul primit de la CCR în urma miilor de petiții trimise de cetățeni care solicită reluarea turului 2 al alegerilor. Într-o postare pe rețelele de socializare, președintele ales critică răspunsul Curții Constituționale și spune că e vorba despre o ignorare a voinței populare. Răspunsul a venit la scurt timp după ce am văzut și reacția vicepreședintelui american în ceea ce privește anularea scrutinului de la noi din țară. Spune Călin Georgescu, citez, că prin acest răspuns CCR nu dă 2 bani pe democrație. Turul 2 este acum etapa necesară. Alegerile libere sunt singurul reper constituțional și democratic pentru a putea elimina potrava politică din inima poporului nostru și cu siguranță că, apropo de ce ați întrebat ce a trebuit făcut, nu mai permite nici măcar o zi în agonie. Curtea Constituțională are acum obligația la ce s-a întâmplat, că este o dovadă, de a-și cere iertare față de poporul român. Avocata lui Călin Georgescu susține că răspunsul oferit de Curtea Constituțională nu ar avea valoare oficială pentru că este semnat doar de un consilier juridic. Au invocat motivul că nu ar fi admisibilă teoretic, în sensul că nu s-ar putea exercita o cale extraordinară de atac împotriva unei hotărâri, deși este evident că se poate aplica pe deplin codul de procedură civilă. Este important de remarcat că adresa nu este trimisă chiar ieri. Este trimisă cu ceva vreme, cu vreo 2 zile înainte, este redactată. Acum Curtea Constituțională nu poate să schimbe soluția decât într-o singură variantă. Aceea din Constituție, care Constituție vorbește despre atribuția destul de largă, destul de incertă, imprecisă a Curții Constituționale de a veghea la alegerile prezidențiale. În baza acestei dispoziții din Constituție, 146 litera S se numește, a fost făcută cererea noastră și anularea anulării în baza acelui text e posibil. Doamnelor, domnilor, breaking news. De la ora 17, colega mea, Saviana Rusu, vă așteaptă într-o ediție specială. Saviana, bun găsit! Ce ai pregătit?
Bun găsit tuturor! Discutăm despre felul în care România și-a făcut loc pe cale diplomatică și s-a băgat în seamă practic la summitul de la Paris, organizat de urgență mâine, convocat de președintele Emmanuel Macron în contextul noilor declarații ale lui Donald Trump despre pacea dintre Ucraina și Rusia. Vorbim și despre temerea celui mai cunoscut realizator de pe platforma X de a nu fi arestat în România pentru că i-a luat un interviu lui Călin Georgescu. Este motivul pentru care, spune el, a publicat discuția realizată de-abia după ce a părăsit țara noastră. Vedeți și reacția lui Călin Georgescu în urma acestor declarații. Și discutăm și despre valul de revolte sociale puternice anunțate în Europa, în opinia unor analiști, ce a anunțat și fostul premier Adrian Năstase. Vedeți imediat. Alin? Safiana, te vom urmări. Doamnelor, domnilor, mergem mai departe. Ni s-a alăturat discuției și domnul Toni Neacșu, avocat. Bună ziua, mulțumesc pentru intervenție. Domnule Neacșu, ne auzim? Bună ziua, da, eu vă aud foarte bine. Bun, perfect, acum vă auzim și noi. Aș vrea să discutăm un pic pe toate aceste cereri depuse la CCR de către avocații domnului Călin Georgescu, cereri care, atenție, sunt respinse pe bandă rulantă. Semn că domnii și doamnele de la Curtea Constituțională vor merge sau consideră că ceea ce au făcut a fost normal. Bun, întrebarea este următoarea. În al 12-lea ceas, cei de la CCR își vor da seama și vor reveni asupra acestor cereri sau vor merge precum calul cu obloanele la ochi drept înainte? Bun, nu știu și, mă rog, e o întrebare interesantă și pentru mine, să zic așa. Abia aștept să aflu răspunsul de la Curtea Constituțională. Ceea ce este cert e că în momentul de față această curte a închis absolut toate porțile juridice, tehnice, care ar mai fi existat pentru o revenire asupra acelei hotărâri din decembrie. Pentru că, într-adevăr, cât timp încă mai erau pe rol acele cereri de revizuire, să le spunem, indiferent că aceste cereri sunt sau nu admisibile pe fond, are mai puțină importanță, Curtea Constituțională ar fi avut justificarea, dacă doriți, ocazia de a reanaliza ceea ce s-a întâmplat în decembrie și să hotărască altceva. În momentul de față, Curtea Constituțională, cred eu, a hotărât că așa rămâne cum a decis ea atunci. Nu cred că va exista o răzgândire a Curții Constituționale ca urmare, de exemplu, acestor noi evoluții internaționale, respectiv discursul vicepreședintelui Vance, pentru simplu considerent că de săptămâna viitoare intrăm într-un nou calendar electoral. Bănuiesc că Curtea Constituțională știe asta. Cred că acesta este și motivul pentru care abia acum, deși aceste cereri, să știți că sunt formulate chiar din preajma Crăciunului, în 2024, deci acesta e unul din motivele pentru care abia acum a hotărât să trimită acel răspuns administrativ. În ce privește chestiunea aceasta cu răspunsul administrativ, e o chestiune tehnică, dar haideți să zicem, să o spunem. De prin 1997, Curtea Constituțională nu acceptă că există căi de atac împotriva hotărârilor pe care le pronunță. Deci nu există, într-adevăr, această procedură a căilor de atac extraordinare împotriva hotărârilor sale. Dar acest lucru, cu siguranță, Curtea Constituțională o știa și în 23 decembrie, când s-a depus prima cerere de revizuire, și prin ianuarie, când s-au depus acele multe notificări. Deci dacă doar acesta ar fi fost motivul, probabil că ar fi respins, administrativ acele cereri, adică ar fi refuzat să le registreze, pentru că practic asta, să știți că s-a comunicat, că refuză să le registreze drept cereri. Bun. Mulțumesc tare mult, domnule Toni Neacșu, pentru intervenție. Domnule Dorin Iacob, vedem că sunt decidenții acestei țări acum. Magistrații de la Curtea Constituțională, practic, decide cam așa rămâne, indiferent de democrație, indiferent de dreptul la libera exprimare și așa mai departe. Vreau să avertizez public doi domni, un domn și o doamnă de acolo, doamna Scânteie și domnul Deliorga. Acești domni, în mod repetat și în diferite împrejurări, se exprimă, se antepronunță, dacă doriți, public, asupra unui fapt, că domnul Georgescu nu trebuie să candideze sau, să mai candideze. Este absolut
inimaginabil ce pot să facă cei doi domni, excesul domniilor lor de zel. Trebuie să înțeleagă că nu reprezintă nici România, nici statul de drept și cu atât mai puțin democrația. Iată în ce situație este România acum. România acum este suspendată din drepturile ei, din firescul funcționării normale în cadrul structurilor la care, ce să vezi, chiar Curtea Constituțională și anumiți politicieni din România spun că România nu trebuie să iasă pe acțiunile pe care le-a făcut Curtea Constituțională, acțiunile pe care le fac domnii Bolojan și alții ca domnia sa, aventura asta politică în care suntem ținuți, de politică internă mă refer, au scos România din NATO și Uniunea Europeană, au suspendat-o în momentul ăsta. Nu contăm. Da, nu contăm în ideea în care, domnule Pleșoianu, au văzut ceea ce s-a întâmplat la noi în țară și așa cum am vorbit despre și asta e vorba. Anterior. Despre asta e vorba. Da, domnule Pleșoianu, vă rog, scurt, o opinie. Da, lucrurile sunt absolut evidente. În momentul de față, România, într-adevăr, nu se mai află nici în UE, nici în NATO, nu se mai află nicăieri, pentru că democrația din această țară nu mai există, este suspendată, este anulată. Și până în clipa în care se va reajunge la un cadru democratic real și la un astfel de cadru se poate ajunge doar prin reluarea turului 2, noi nu o să mai contăm în lume. Ați văzut și pe lângă ce a spus vicepreședintele Vance și ce o să prezinte colega dumneavoastră la ora 5, reacția pe care a avut-o realizatorul celei mai mari și mai importante emisiuni de pe platforma X a lui Elon Musk, care îl distribuie zilnic de câteva ori pe Mario Nofal. Da? Și care a venit aici, i-a luat interviul lui Călin Georgescu și a spus că echipa juridică i-a sugerat să nu publice nimic. Și vă dau o veste și mă opresc aici. Ieri a postat și a șters. Eu am prins postarea înainte să o șteargă Mario Nofal. Probabil că după aia i s-a atras atenția în ce țară se află. Am înțeles. Da, vreau să mergem mai departe pentru că tot ceea ce se întâmplă cumva în țara noastră, oamenii sunt revoltați și ies în stradă și se anunță noi proteste de amploare pentru reluarea turului 2 al alegerilor prezidențiale. Totul după anunțul vicepreședintelui american care critică țara noastră pentru anularea scrutinului pe baza unor suspiciuni. Jurnalistul Realitatea Plus, Anastasia Mischievici, ni se alătură cu toate detaliile. Bine v-am găsit. Începe o nouă mobilizare printre români tot mai dezamăgiți de această decizie de anulare a alegerilor prezidențiale, decizie luată în data de 6 decembrie. Iată că în perioada următoare urmează proteste masive, mai ales după acest anunț al americanilor care au spus că decizia de anulare a alegerilor prezidențiale de la noi din țară s-a bazat pe suspiciuni subțiri. Românii sunt tot mai supărați de această situație, se încurajează pe rețelele de socializare pentru a ieși într-un număr cât mai mare în stradă. Astfel că ne așteptăm ca în perioada următoare mii de români, atât din țară cât și din diaspora, să iasă așadar pentru a cere reluarea turului 2. În paralel, vedem că sunt foarte multe controverse după ce Curtea Constituțională a decis că acea cerere de revizuire depusă de avocație lui Călin Georgescu, citez, nu întrunește condițiile pentru constituirea unui dosar jurisdicțional. Chiar și așa, însă, avocații au anunțat că acest răspuns din partea CCR nu are valoare oficială pentru că a fost semnat doar de un consilier juridic. Florin Zamfirescu a declarat în exclusivitate pentru Realitatea Plus că se simte rușinat că România trece printr-o perioadă disperată de 2 luni. Actorul a menționat că și că românii sunt obișnuiți să fie plătiți cu găletușa și cu sticla de ulei. Acesta a declarat și că după afirmațiile lui J.D. Vance ar trebui să fie dat un decret pentru reluarea turului 2. E destul de rușinos. Mă simt eu, membru al unui popor destul de ostracizat, mă simt rușinat că de 2 luni de zile traversăm o situație disperată și disperantă. Deci să vină din afară cineva și să ne spună ca la oligofreni că s-a călcat Constituția, că a fost o nedreptate, că s-a greșit, că a fost trădare, că a fost lovitură de stat.
Și noi, uite așa să ne uităm, ne-a spus că e... Păi dar să nu suntem tâmpiți, domnule. Dar nu e trist și rușinos că noi, românii, nu vedem decât când suntem puși cu capul, cu botul arătându-ni. Uite, băi copii, voi vedeți ce trăiți? Noi suntem mici și suntem plătiți cu găletușa, cu uleiul, suntem tâmpiți. Bun, ne-o fi foame, nu de 1 litru de ulei ne e foame, nu de un pui de crevedia ne e foame, domnule. Nu vă e rușine? Noi facem parte din popor, domnule. Noi suntem Chiar vă călcați în picioare pe cei care vă susțin, pe cei care vă întrețin, pe cei care vă fac să existați? Nu, mâine dimineață ar trebui un decret, turul 2 înapoi, imediat. Lumea în stradă. Celebrul jurnalist Cornel Nistorescu dă de pământ cu puterea și scoate la iveală jocurile care se fac în culisele împotriva președintelui ales Călin Georgescu. Ziaristul aruncă bomba și vorbește despre implicațiile lui Viorel Hrebenciuc și Gigi Becali. Iată toată declarația. Știți cine e principalul consultant politic al tuturor instituțiilor imobilizate împotriva lui Călin Georgescu? Oierul Bulă. El are crucea pe frunte și pe ceafă, unii zic că o are și pe altundeva, și cu ea pe bască, defilează în politică și în fotbal, la Bruxelles, la Arena Națională, face pomeni, suferă permanent de o diaree a enormităților, face declarații de televiziune, le varsă cu ghiotura și la liber și la comandă. Dacă vă uitați cu atenție la meciurile FCSB, lângă oierul Bulă, îl puteți zări pe iluzionistul și jonglorul politic Viorel Hrebenciuc, trecut și el ca și Gigi prin staulul de la Rahova. Hrebenciuc este un partener vechi de afaceri și de învârteli și de proprietăți și de jonglerii politice cu oierul Bulă din Pipera, numit Gigi Becali. La începuturile prieteniei lor, Hrebenciuc și Fatih Taher l-au finanțat pe Gigi și din oier au făcut un agent imobiliar. Afacerile lor cu terenuri de la Pipera, inclusiv cu celebrele schimburi cu armata, s-au lăsat cu oarece pârnaie, ca și cu pădurile pentru conul Hrebe. Nu mai trebuie mult ca pe lângă fata lui Becali devenită proprietarea echipei, să ne trezim și cu băiatul lui Hrebenciuc, președinte al clubului. Semn că la fel cu terenurile din Pipera și echipa Steaua este proprietate după același model. Cât la mine, cât la tine. Ei bine, în aceste zile, dalmațianul cu cruce în frunte este principalul consilier al coaliției PSD-PNL-UDMR, principalul consultant politic al Antenei 3 și principalul turnător de informații descalificante privitoare la Călin Georgescu. Toate fomate, mai ales când se adună poporul de reporterițe, să-i soarbă cuvintele bâlbâite și dezacordate, între care semnele de inteligență se reduc la câte un bă prelung și behăit. De câteva zile, oierul Bulă este prim solist pe televiziunile aservite, e un fel de căprar chiriac încrucișat cu Pieleanu. Numai că n-a luat-o cu turma și cu palatul spre renumita școală SNSPA. Călin Georgescu lansează un ultimatum în 5 puncte pentru putere. Președintele ales cere, printre altele, răspunsuri pentru miliardele de euro cheltuite în pandemie. Asta în timp ce ancheta în care este vizat fostul ministru al Sănătății Vlad Voiculescu bate pasul pe loc. A urmărit subiectul Mădălina Ignat, jurnalist Realitatea Plus, și ne aduce chiar acum toate detaliile. Bun găsit! Călin Georgescu cere autorităților responsabile să vină cu lămuriri referitoare la miliardele de euro care au fost cheltuite în perioada pandemiei. Ne aducem aminte de altfel că, iată, au fost deschise 2 dosare penale, unul pe numele lui Vlad Voiculescu, fost ministru al Sănătății, și altul pe numele Ioanei Mihailă, tot fost ministru al Sănătății. În ceea ce îl privește pe Vlad Voiculescu, vorbim despre un dosar pentru abuz în serviciu și aici face referire ancheta la achiziția de vaccinuri împotriva COVID-19. Estimează procurorii un prejudiciu de peste 1 miliard de euro. În ceea ce privește pe Ioana Mihailă, aceasta este acuzată de procurori de abuz în serviciu cu consecințe deosebit de grave. Da, bun, domnule Iacob, sunt întrebări adresate de către domnul Călin Georgescu, întrebări
la care oamenii, românii, așteaptă răspuns. Întrebări pe care poate le-au adresat și ei cândva și n-au primit niciun răspuns în acest sens. Sunt întrebările românilor. Exact. Știți ce nu este în regulă? Pentru că tot noi românii trebuie să răspundem la ele. Doar că dintre noi câțiva au acaparat niște instituții și stau acolo. Și apropo de proteste, și eu cred că deja a venit vremea unor proteste mari și reale, dar cu o condiție. Dar pașnice, cu o condiție. Românii trebuie să înțeleagă că nu trebuie să ne războim cu clădirile și nici măcar cu persoanele. Românii trebuie să înțeleagă că putem stârni admirația întregii lumi prin a ne exprima clar voința. Din păcate, suntem nevoiți să o facem în stradă. Din păcate suntem nevoiți să o facem în stradă, pentru că niște domni și niște doamne, cei de la Curtea Constituțională și cei care sunt în vârful politicii acum, nu înțeleg absolut deloc că establishmentul politic, dacă l-am putea numi așa din România, nu reprezintă nici intern, nici internațional nimic. Doar mai gospodărim un buget și așa debilizat și incert, doar mai reușim să ne ținem așa țara cumva să nu se prăbușească economic. Dar nici asta prea mult nu se va mai putea face și nici legitimitatea pentru a face un act de guvernare coerent prea mult nu vor mai avea. Da, interesant. Domnule Pleșeanu, același lucru și la dumneavoastră. De ce anumite anchete acum bat pasul pe loc? De ce românii nu primesc răspunsuri? De ce e nevoie să ieșim în stradă pentru toate aceste lucruri? Și de ce? Lucrurile sunt foarte simple și trebuie raportate la ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii în momentul de față. Spus foarte pe repede înainte, în Europa, până să ajungă din nou președinte Donald Trump, au funcționat comenzile unei găști din America, lucru pe care îl spune chiar J.D. Vance, da? Care nu s-a ferit, spre deosebire de europeni, să spună că multe din nenorocirile din Europa vin din America, din gașca Partidului Democrat, a grupării Soros, generic numită Soros, pentru că acolo e vorba de mult mai multe persoane. În momentul de față, gașca aia nu mai este susținută, pentru că în America nu mai are sprijin. Sunt alții la putere. Cum a spus J.D. Vance, e un nou șerif în oraș, Donald Trump. În America, dacă ne uităm, se face, apropo de inițialele numelui lui Călin Georgescu, se face curățenie generală. Asta se face în America acum. Și nu e vorba de, cum mai aud pe la alții, pseudo-suveranism dacă ne raportăm la ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Nu. E vorba de faptul că, hai să o spunem pe dreaptă, având în vedere că ce s-a întâmplat în România și în Europa până acum a venit din gașca aia, n-aveam nicio șansă aici, oricât am fi încercat, să schimbăm ceva cu adevărat dacă nu se întâmpla mai întâi acolo, în America. Și acolo, în America, se întâmplă. Noi nu suntem singuri, asta e important de subliniat, și da, e momentul pentru proteste masive. Bun, repet, pașnice, așa cum am spus de fiecare dată, noi aici la Realitatea Plus am îndemnat ca toate protestele să fie pașnice. Vreau să mergem mai departe cu propaganda soroșistă. I-a acuzat pe Călin și Cristela Georgescu că au regizat vizita de la piață, însă imaginile publicate de-a lungul anilor de soția președintelui ales arată exact contrariul. Cristela Georgescu a susținut întotdeauna producătorii locali, preferând să-și facă cumpărăturile de la țărani și dând sfaturi utile pentru preparate sănătoase. Vă invit la prânz. Uite, din spanacul ăsta o să iasă vreo 2-3 porții. Eu sunt îndrăgostită de micul producător român. Ca mamă mi se pare o responsabilitate uriașă să le pot da copiilor o hrană naturală. Mâncarea din supermarket, îndemn pe toată lumea să iasă din supermarketuri. Mâncarea din supermarket nu a fost creată și crescută pentru sănătatea noastră. Spun acest lucru cu toată responsabilitatea și în cunoștință de cauză. Semințele din care sunt obținute acele fructe și legume sunt crescute chimic, hibridizate, unele dintre ele modificate genetic ca să reziste la transport, la depozitare și în același timp să arate frumos. Ceva foarte important. Nu negociați la piață. Nu negociați cu micul producător.
producători. Lăsați un leuț în plus, că niciodată nu o să plecați cu mâna goală. Dragii noștri, în familia noastră, un sport este sigur. Vânătoarea de mici producători. Uitați, dragii mei, înțelegeți acum de ce vă spun să susțineți ce ne susține. Veniți aici, cumpărați roșii adevărate, nestropite, crescute cu bun simț. Deci am cumpărat așa, cartofi. Câte kilograme am aici, domnul Crăciun? Roșii? Roșii aveți 1 kilogram acolo, cartofi 2,8. Da. Ce am luat? Smochine, 1 kilogram și ceva, din care am mâncat deja 1 kilogram și 250 de grame. Am luat socată pentru frățiile lor, am luat compot de cireșe, roșii bucăți, pastă de capia, ce bune, pastă de roșii. Revoltă uriașă, un producător român a explicat în exclusivitate pentru Realitatea Plus faptul că statul nu îi lasă pe gospodari să producă atât cât le permite legea. George Robu susține cu vehemență că țăranii români nu trebuie să dea socoteală inutilă pentru ocupația lor. Eu, gospodar, eu, țăranul român, de asta m-am retras din toate și mi-am făcut propria mea gospodărie cu mânuțele mele la Postăvar, la Frumușani. Nimeni din țara asta nu poate obliga, nu mai poate obliga un țăran să se transforme în PFA, II, IF, SRL și așa mai departe. Astea sunt lucrurile pe care eu, George Robu, fiul lui Nicolae, lui Ilinca, lui Moromete, din satul Tecuș Calinderu, le cer și mă voi bate până la ultima mea suflare. În România sunt aproximativ 3.500.000 de gospodării. Țineți-vă bine de scaune. Gospodăria țărănească se înregistrează la Sistemul Național de Identificare și Înregistrare a Animalelor, SNIA, ca fiind deținută de persoane fizice, neînregistrate la oficiul Registrului Comerțului. Da, domnule Dorin Iacob, într-un minut, și apoi o să revin și la domnul Pleșeanu, sunt doar câteva dintre problemele cu care oamenii se confruntă, cu care producătorii români se confruntă. Păi cum să mai produci tu, producător român, produse românești și să te duci cu ele la raft, la piață, când ai nu una, nu două, nu trei, 10 piedici, atenție, puse de către stat și nici măcar nu ești susținut? Oricum, întregul proces de producție agricolă e dat peste cap. Noi nu mai avem stațiuni de cercetare, nu mai avem pepiniere, nu mai avem îngrășăminte produse în România. Chiar și micul producător român, ca să producă, atunci are nevoie la un moment dat să-și cumpere niște lucruri care, ce să vedeți, e tot aport valutar. Și cum ne aducem noi valuta în țară? Vindem lemn, ca pe vremea dacilor. Economia e destabilizată major. Într-adevăr, micul producător, agricultura românească, integrarea ei într-o politică industrială în care petrochimia și multe altele trebuie să rănască, pot să facă România puternică economic și industrial, chiar și industrial, să nu ne minunăm de cuvânt. Și da, va trebui prin această revenire să suportăm și datoriile făcute de bezmetici ăștia până acum. Dar în primul rând să dăm forță și speranță românilor să-și ducă o viață așa cum știu ei mai bine acum. Bun, domnule Pleșanu, vă rog. Cunosc nenumărate cazuri de mici producători români care sunt oameni extraordinari, care se ocupă cu acest lucru de generații peste generații și care se chinuie în fiecare zi să supraviețuiască, exact cum bine spuneați, în fața unui război pe care statul român, din păcate, îl duce împotriva lor și nu de azi de ieri, de foarte multă vreme. Deci, da, inițiativa, pentru cine a înțeles-o și cred că majoritatea românilor au înțeles-o, inițiativa lui Călin Georgescu este absolut corectă și cred că astfel de inițiative trebuie duse mai departe. Și cred că nu trebuie să este o inițiativă care cumva susține poporul român, da? Susține producătorul. De ce să stai să iei de la alții din afară la nu știu ce prețuri și hai prețul ca prețul, dar calitatea produselui știm foarte bine cum arată, în loc să mănânci de la tine din curte?
Absolut corect. Și un singur lucru vreau să mai spun, nu trebuie să ne intereseze foarte mult ce spun unii că au regizat doamna Georgescu și domnul Georgescu. Știți cine zice asta? O televiziune, Inchiziția 3, spun eu, care ieri, când a fost toată treaba cu J.D. Vance, titra pe burtiere mare că J.D. Vance a recunoscut că rușii au infectat alegerile din România. Deci au întors pe dos, pur și simplu, realitatea. Asta au făcut. Ăștia sunt cei care manipulează în ceea ce privește pe Călin Georgescu. Ideea este că poporul român, știți cum este, s-a trezit. Și românul nu e prost. Vă mulțumesc tare mult pentru această intervenție, domnilor. Mergem mai departe. Ilie Bolojan are un trecut plin de controverse. Președintele interimar este acuzat public de faptul că a fost căutat în trecut de Interpol pentru că ar fi furat un camion de la firma unde lucra în Germania. Cel care i-a luat locul lui Iohannis la Palatul Cotroceni este implicat și în mai multe scandaluri locale după ce ar fi dărâmat statuile personalităților românești din Oradea. Jurnaliștii Realitatea Plus au încercat să obțină un punct de vedere, dar fără succes. Ilie Bolojan vine la Cotroceni după ce a avut o carieră politică extrem de controversată. El a ajuns la conducerea județului Bihor în 2005, când a fost numit prefect de Călin Popescu Tăricianu. Mai mult decât atât, Ilie Bolojan este acuzat de către mai multe persoane din spațiul public de faptul că a furat un camion cu marfă din Germania. A fost și șofer pe un camion de marfă în orășelul german Binken. A dispărut cu camionul de marfă. A fost căutat prin Interpol în întreaga lume și a fost identificat într-o altă țară unde a fost de către Interpol, unde a fost reținut, făcut pachet și trimis în țară. Senatorul Andrei Dârlău a făcut acuzații extrem de grave la adresa lui Ilie Bolojan. Parlamentarul a scris pe pagina de Facebook că mai bine de 5 ani în centrul municipiului Oradea nu a existat niciun monument cu Mihai Viteazul. În 2019, primăria condusă de Ilie Bolojan a dat jos statuia destinată fostului domnitor care a unit Moldova, Ardealul și țara românească, iar în loc a fost ridicată una a lui Ferdinand I al României. Monumentul Unirii a lipsit din Oradea 5 ani de zile, timp în care Ilie Bolojan, în calitate de primar, a făcut loc altor statui. Actualul președinte interimar a dat jos 27 de busturi cu voievozii români, care zac de ani întregi în spatele unui muzeu, totul pentru a le înlocui cu statuile unor personalități maghiare. Și Realitatea Plus, doamnelor, domnilor, continuă campania România furată la bucată și vă prezentăm un material senzațional, însă după o scurtă pauză de publicitate. Stați cu noi. Prostata vă poate afecta activitatea zilnică, urinare frecventă, jet urinar slab și întrerupt, funcție sexuală afectată. Proxel Potent, 2 capsule diferite doar o dată pe zi. Capsula 1 contribuie la menținerea funcției prostatei și capsula 2 este benefică fertilității și susține apetitul sexual. Proxel Potent, unde-s 2 capsule, puterea crește. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Proxel Potent, de la Natur Pharma. Uscăciune vaginală, lubrifiere insuficientă, doar o amintire. Cu ulei de migdale dulci și o doză dublă de acid hialuronic, Cicatridina Ovule Plus acționează rapid, oferind o senzație de confort și hidratare intensivă zilnică. Cicatridina Ovule Plus susține hidratarea și protecția zonei intime. Creat pentru o viață intimă împlinită. Cicatridina Ovule Plus, de la Natur Pharma. Fără soia, fără gluten, fără arome artificiale. George ar vrea să fie ca eticheta curată de la Cristim. Fără chestii neplăcute în viața lui. Fără rude care vin neanunțate. Fără vecini cu bormașina. Și să aibă viața gust. Fix ca salamul ăsta cu eticheta curată de la Cristim. El cum poate să fie fără? Uite că a terminat și vecinul. N-a terminat. Las că trece cu salam. Cristim. Mănânci bine, te simți bine. Încântă-ți simțurile cu noua colecție Pasione Rosa. Gust intens italian, creat cu pasiune. L'or, Pleasure is Gold.
Când apare răceala sau gripa, trebuie să acționezi rapid. Nurofen calmează rapid 8 simptome de răceală și gripă, având efect antiinflamator și decongestionant. Nurofen. De răceală și gripă ne ocupăm noi. Fresh, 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 fresh. Apă sos, bebe, apă pastă de osuc. Ceai, cafea, curat, mirodenii, biscuiți. Bebe, bebe, ciocolată, pastă, pui pate. O brânză, cașcaval, negătit, pui cremă, fresh, suc. Soțul meu a încercat să renunțe de câteva ori, dar dependența de nicotină era prea puternică. Mi-am dorit să-l susțin și am cumpărat Defumoxan de la farmacie. Defumoxan conține citizină care tratează